Boschetarii ăștia ce că îmi fac concurență. Au uitat de rege. Hai sector, te-am pizda, mă. S-a umplut orașul de drogați și zdrețe. Vor să dau o fugă la Floresca la urgență. Chiar pe bune nu-ți bazați pe aparențe. Eu sunt bombardierul cartierului, ia să ne uitați-vă aici, cea. Copiii ăștia s-au haladit, ăsta e subiectul. Și ce să vezi? S-a halat de curvă. Sunt mult prea obraznici, au uitat ce e respectul. Pula! Umblă după like-uri, numere, vor doar atenție. Bună, sunt Mario Simen, am 24 de ani și sunt influencer / creator de conținut în mediul online. Vin pe patru roți și pleacă fără direcție. Calcă pe coadă, finala live să fie, dai vice, așa, rupe în două. Au venit băieții să le aplice o lecție. Vino mascată de la București! Mare mică băiacă ca să mușcă dacă intri rază. Pomnii mei sunt mâini de bază. Dau cheie, da? Bun. Femeia pe de crim, mușcă de toți fraierii. Se îmbră cu ochii gri. Dau unica la palate. Mamă, s-a rupt în două mâncația. Stau pe telefon într-una, nu mai vor la muncă. Ochii lipiți de ecrane și nasul în fungă. Ca El Chapo, în case ca El Chapo 300 stecu, bețe pe colețul 300 dreapta, 700 în presă. Mă prinde fapta, mă țin ăștia în lesă. Pune mâna pe bani decât burta pe carte. Rate peste rate ca să aibă ce să arate. Am bani de mă nervează, datorile mă calmează. E prea multă falsitate. Dau nică în aparate. Păi eu când beau de plăcere și nu fac din alea rele. Beau și văd din ale mele. Dau unica la palate. Bam, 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 bam. Nu putem să-i, mă!